Cea mai mare înțelepciune care păzește pe om de tot păcatul. Și-o duce la rai. Și-a dus marele Vasile. O, Eubul! Cea mai mare înțelepciune care păzește pe om de tot păcatul și-o duce la fericirea veșnică este pururea să vezi moartea înaintea ta. Moartea, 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 moartea. Și să ai în minte și în inimă pe Doamne Iisus. De cuge și Sfântul Vasile. Scriptura spune să mergi drept înaintea Domnului, să nu te abați nici la stânga, ca să poți merge drept, îți trebuie două ziduri. Dar nu de cărămidă, nu de piatră, nu de ciment, nu de fer, nu de lemne. Două ziduri duhovnicești. Să ai în dreapta frica lui Dumnezeu și în stânga frica morții. Că Scriptura spune, cu frica lui Dumnezeu să abate tot omul de la rând. Cine are frica lui Dumnezeu în dreapta și frica morții în stânga, merge drept înaintea Domnului. Noi dormim în păcate tot timpul. Cred că dormim și... Că dacă n-am dormit în păcate, am plânge de toată ziua, am plânge. Păcatele noastre. Ai văzut să întoarce nici mare, o plâns 80 de ani în pustie. Eu că 2 generi era ochea tău plâns. Și l-a trăit în palat, la Roma a fost cu împărat. Și în pustie a plecat de pustia ca om. Aceea era sfânt, care plânge păcatele. Că toată clipa greșim lui Dumnezeu. Mânca, vara, eu să vă mănânci. A venit la un pătrigai de moș